Auzeam în pușcături, nu circula niciun tramvai, niciun troleu, mă gândeam, zic, cum naiba ajung acum acasă. Am luat-o încet pe lângă Bega și tot mergeam pe lângă clădirile care erau acolo. Zic, dacă se întâmplă ceva, vine cineva cu o mitralieră să sar repede într-o intrare din aia. La fiecare colț de stradă ne opreau și ne verificau plasele anti, nu știu, control antiteroriști. În plasele lui maică mai erau cadourile de Crăciun. Tot timpul mă ruga să mă întorc cu spatele, să nu îmi strice surpriza Crăciunului. Nimic deosebit. Am stat până noaptea la Sârbi și la TVR. Uitam la televiziunea română liberă, la televizor color. Eram doar noi, copiii și părinții. Așa, în liniște, în spaimă. Așteptam ca să vină taicul după ce a păzit instituția, ca să nu vină teroriștii. Locuiam în centrul orașului Timișoara și eram încă protejat de părinți. Eram la bunica mea la Aran. După Revoluție, da. Eram la bunici la Aran. Dar petreceam. Au scos boxele pe geam și a început să vorbească ca și Ceaușescu. Deci atunci s-a auzit aplauze și înjurături. Nu era petrecere, sigur era petrecere. Acolo era chef tot timpul. Vremuri tulburi. Eu, soldat, timpul Revoluției aici, în zona Timișoarei. Până la urmă, tot muzica m-a salvat, în sensul că am sfârșit la un ansamblu al armatei de la Oradea. Eram în familie și cu niște prieteni și aveam și un ziarist din Norvegia care făcea un fel de freelance, un fel de documentar pe Revoluția din România. M-a întrebat ce muzică ascultam noi pe vremea lui Ceaușescu și eu în glumă i-am spus că ascultam numai marșuri. Muzică populară, muzică patriotică, orice altceva nu mai ce-mi plăcea mie, nu, dar a fost o modalitate cumva să scap de perioada aia crâncenă de instrucție, de trageri, uram chestia asta. Muzica a fost așa, un colac de salvare, în sensul că acolo m-a prins pe mine Revoluția. Marșuri și ode și m-a crezut. Și după aia mi-a văzut colecția de viniluri. Am mai făcut și a doua zi, că ne-a mai rămas și mâncare și băutură, că nu eram niște sclembări și niște slab toți, vai, mama noastră. Cred că ne-au uitat și niște pornache pe unguri, dar asta era mai spre dimineață. Așa ceva muzică, fetele ascultau The Cure și Depeche Mode, băieții erau mai rock. Na, eram cumva euforici. Era mișto.